episod de Minecraft. Vreau să dați o notă la această casă. PLS. A, da, și am uitat să zic un singur lucru. Nu uitați să rupeți butonul de like și de subscribe. Vă rog eu. Fel vă dau cu bastărca sau cu sticla în cap. O să mă dau imediat pe camera obișnuită. Acum vreau de la voi să-mi ziceți în comentarii ce notă dați. Orice notă, de la 0 la 10. Aici am spart blocul ăsta, acum mă enerva. Uite, dacă punem un bloc aici, nu îl punem pe stabilă, punem un bloc aici, să încercăm să ies. Pur și simplu nu mă lăsa să ies. Vedeți? Și totul este făcut pe survival, nu pe creativ. Totul e făcut pe survival, absolut tot. Hai să urcăm în casă. Vedeți? Cred că îmi place. Cred că. Dar ce mai contează? Nu-i părerea mea și a voastră. Hai să omorăm această văcuță cu topor. Nu ce încoace vacul. Aaaa! Scăpat! Da, și dacă vreți acest joc să vă jucați voi, aveți link-ul în descriere. Da. Și acesta a fost episodul meu. Imediat să rupeți butonul de like și de subscribe. Și vă doresc o după amiază plăcută.